Au apărut inelele de 2020. Uitați-le. 50 de inele. Le-am luat ieri, le-am luat. Și 2 inele de derby. Uitați-le. De inele și inele de derby. Acum a venit să le dau mâncare la porumbei. Amat că s-a întâmplat ceva rău ieri. Ieri când am venit la ei să... Câteodată mai vin la ei, stau și mă uit la ei. Stăteam pe cutia aceasta și auzem ceva bătut după dulapul ăsta. Și era un porumbel băgat după el și nu știu de când, cred că avea o săptămână acolo și l-am scos. Stai să vi le arăt că nu știu unde s-a... Uitați-l aici. Uitați cum a ține aripa atârnată. Cum a scos la acest agut. Au fost după dulap și bătea nu știu ce. Am dat dulapul așa într-o parte să mă uit. Și era porumbelul acolo. L-am scos. Acum dacă o să o face bine cu aripa, pun pe pauză să le pun mâncare. Am revenit. Uitați și mâncarea. I-am vaccinat porumbeii. Uitați și taloanele. Cele 2 taloane de la derby. Pentru inele de derby. Și 50 de pentru inele. Acum să vă arăt cu ce i-am vaccinat. Stați așa că nu focalizează. Stați puțin. Mă focalizează. Paramyxovacol. Focalizează. Uitați, paramyxovacol. I-am vaccinat ieri. Uitați. Este gol, nu mai are nimic. Uitați și silinga. Ce să fac curățenie aici și am aici o dezornite. Cu acesta a fost canalul. Dacă v-a plăcut, să nu uitați să dați un like, să vă apăsați butonul de abonare. La revedere!